e ca naiba fără aroganți. Dacă ești de acolo, mulți vor dori să se agați. Mulți vorbesc de cartiere, dar au crescut pe net. Vorbesc de zile în pușcărie, dar-și fac zilele pe snap. Se dau inteligenți câte fac și câte trec, dar în realitate nu știu să schimbe un bec. Și dacă am învățat ceva în viață, nu încerca să-ți plângi de milă, sincer nimănui nu-i pasă. Singur responsabil dacă ești în fază prostă, fiecare pentru el și așa rămâne, eu zic pe față. Port tatuaje pe față, dar nu să le adăuging. Dimineața în oglindă cu singurul inamic. Calendarul plin de treabă, scriu în pauza de mit. Uneori aș vrea să plec când să aud un bun venit. Uneori aș vrea să pun să evadez, dar sunt captiv. Interesant cum ies pe plus atunci când dau pe negativ. Iar unii rapperi se frustrează cum mai dăm pe pozitiv. S-au născut dintr-o greșeală, grijă la prezervativ.